Reducerea TVA la pâine va determina scăderea prețurilor la raft. Producătorii din industria panificației și-au luat angajamentul în fața guvernanților că vor tăia și ei din prețul pâinii tot cu 15%. Astfel, pâinea de 300 de grame, care astăzi costă 1 leu, din toamnă va fi 85 de bani. Asta doar în teorie. Practica demonstrează că prețul pâinii va fi greu de redus după ce producătorii pun în balanță și restul utilităților pe care le-au de achitat. Scade TVA-ul, dar curentul rămâne la fel, ingredientele rămân la fel ca preț, deci o să fie mai multe. Ingredientele toate, benzina, toate sunt scumpe. Deci, ce se va întâmpla cu prețul pâinii? Nu știu. Cum vedeți dumneavoastră pe viitor? Nu știu, nu pot să-mi dau seama ce o să fie. Să vedem ce o să se întâmple. Să vedem, chiar sunt curioasă să vedem cum o să ne simțim și cât TVA-ul mai mic. Poate să fie dările mai mici, zic eu, dar nu știu. Din cauza că celelalte ingrediente și ceilalți factori, pe lângă care și benzina și salariile și toate astea rămân la fel. Vasluienii speră însă ca din toamnă să mănânce pâine mai ieftină. Nu știm dacă o să ieftinească, că alții patroni nu vor să pună reducere la pâine. Va fi pâinea mai ieftină sau va aștepta? Nu cred. Nu cred că o ieftinește. De ce? Sigur. Pentru că nu se ieftinește nimic, se scumpește. De scumpit, dar de ieftinit, nu cred. Dar trebuie să fie mai ieftină? Normal. Mi se pare normal. Dacă s-a făcut, eu știu, măcar să depoziteze, să fie pe alți ani care nu o să fie. Mă gândesc că nu o să fie în fiecare an la fel. Guvernul speră ca prin reducerea TVA-ului, evaziunea fiscală să se diminueze la 20%.